Demisă din funcția de inspector școlar general adjunct după numai o lună, profesoara Marilena Zvâc a părăsit fotoliul de șef pentru a preda la grupul școlar de industrie ușoară. Asta după ce Ministerul Educației a emis o notă de revocare a acesteia din funcție, în locul ei fiind desemnată ca adjunct al ISJ Maria Lupu. Lupu este familiarizată cu munca în inspectorat după ce a deținut funcția de inspector de limba română în vremea în care șef peste școlile brâncene era Dănuț Popoiu. Profesoara focșăneană va deține această funcție cel mai probabil până la sfârșitul anului școlar 2009-2010, când este programat un nou concurs pentru ocuparea funcției. Începând cu data emiterii prezentului ordin, doamna profesoară Lupu Maria este numită prin detașare în interesul învățământului în funcția de inspector școlar general adjunct la Inspectoratul Școlar al județului Vrancea, până la organizarea concursului de către Ministerul Educației, Cercetării și Inovării, dar nu mai târziu de sfârșitul anului școlar 2009-2010. În mai puțin de un an, la conducerea inspectoratului școlar au fost făcute numeroase schimbări. Chiar și în aceste condiții, inspectorul general Iordache Bostan speră ca noua sa colegă să se acomodeze cât mai repede la locul de muncă, iar echipa proaspăt formată să se pună pe treabă. Aș vrea să spunez că totdeauna am sperat ca prin numirea unui inspector școlar adjunct, activitatea inspectoratului școlar județean Vrancea să fie tot mai bună. Surse din inspectoratul școlar susțin că fosta inspectoare Marilena Zvâc ar fi primit ordinul de revocare din funcție încă de pe data de 1 octombrie, în locul ei fiind numit în funcție Emil Onea. Cu toate acestea, Marilena Zvâc a continuat să semneze actele oficiale ale instituției, deși nu mai avea autoritatea să o facă.